Bună și un episod din seria asta de Skyblock. Suntem aici de Ciprian. Muși de 2. Înainte să începem, apăsați și voi butonul să zică mai multe. Puneți armura odată pe tine, să nu zică lumea că n-ai armură. Da, corect. Și o să vedeți ceva diferit la mine la Minecraft. Jocul, o anume textură. Mine textura o să vă las la download. Se numește File Hostmac și .2 zip. Și am și shader pack. Vă întrebați ce e ăla. Poate oamenii nu știu ce e shader pack. Shader pack-ul este ca un fel de pește, doar că e rotund. Mulțumim! Le-a plăcut explicarea? Eu n-avem mâncare. Pui pas de mâncare. Trebuie să mergem la shop. Și nu cine-te în voi, fără nimic pe tine. Cum adică? Trebuie să luați armura perfectă. Lasă toate lucrurile în chest și nu și chide-te. XP-ul. Am zis, cui pasă de XP? Eu n-am Serverul armura, ăsta. uite, m-am aruncat. Am slash reset. Câți Mă, bani ai? după penguin! După penguin! Bă, să acceptă! Ce s-a întâmplat? O, n-aveam insulă. Și știm și da. Așa mi se întâmplă și mie ciudat. Hai să-mi iau. Dar puteai da să le și să te teleportai pe ușă. N-aveam timp. Ba da, dai să le și să. Apăsai pe ușă, return. Mă, hai să tăiem copăcelul. Du-te și taie copacul. Acum. Ești full iron? Da. Bun. Eu Oameni sunt buni, full diamond când o să am destui bani. la noi la noi este noapte, după cum puteți să vedeți. Bine, pe Skyblock este noapte. Trebuie să te culce toată lumea de pe server. Zilele la toți te culce. De fapt să ne culcăm. Bă, dar n-avem... Stai. Vreau să facem pickaxe. Am pickaxe, eu! Și de iron și de piatră. Tu nu vezi ce fac aici? Minez. Da, știu, am și de... Vezi? Ce ar trebui să mai facem aici? Episodul. Nu știu, fă tu ce trebuie să faci. Eu vreau să colectez bani pentru tine. Bă, și ce ar trebui să facem? Ce? Să că iau 24 de bucăți de lemn din 48. Și Mi-am pierdut piatra. am făcut așa. Să colectez Ciprian foarte... 2016, mi-am pierdut piatra. Cum adică? A căzut piatra mea în voi. Stai să iau toporul. Zile la toți din comentarii să scrie Ciprian 2016, mi-am pierdut piatra. Scrieți în comentarii Ciprian 2016, mi-am pierdut piatra. O să scriu și eu. Așa. Bun. Și ca să nu cădem în void, am făcut niște fensuri. Vreau să colectăm lemn pentru fensuri. Ar trebui. Ce să alea fensuri? Gard. Ce e ăla gard? A, graj de câine? Bă, vezi că am luat tot lemnul și am făcut niște fensuri. Bine, faci fensurile. Poți să iau tot lemnul care îl avem? Nici nu-mi pas de el. Ok. Bă, oricum o să crească copăcei. Mamă, voi veni și la gam. Păi nu pot te crede. Stai, văd unde stau. Hai să văd unde stau. Ah! Păi Dar pot... puteai lua fensul ăsta de aici, că mă enervează. Ia și tu chestia asta de aici, că mă enervează pe mine enorm. Fensul ăsta de aici. Dar puțin trebuie să mă dau pe mut. Puțin. Ok.
Așa? De ce nu vorbeai? Puteai vorbi. Stai un pic. Dacă mai vreți episoade în continuare din seria de Skyblock și ce aveți de făcut. Să dați un mare like. Corect. Tichina. N-am habar de ce pui fensuri aici, dar în fine. Tu vrei să cazi în văd cu toate itemele care le ai? Păi am mai făcut-o, deci... e tot una. Bine, dar tu nu înțelegi la ce mă refer. Pun fensuri ca să nu cădem, cumva. Câți bani ai? Dăm toți banii tăi. Ori te jefuiesc, dăm banii tăi. Trebuie să pun niște treabă. Dăm toți banii tăi, ori te jefuiesc. Băi, eu te jefuiesc dacă nu-mi dai banii, ai înțeles? Dacă nu vreau. Nu n-am bani. N-am deloc. Nu, mane, în dreapta arată. Dă-mi pe toți. Păi n-am bani. N-ai, ia, nu ai mi ce ridică ai. 0 balance. Nu balance, money. Nu, slash. Banii tăi, 0. N-ai cum. Deci n-ai cum să ai 0, zic cât ai. 940. Dă-mi pe toți. De ce? Nu știu, te jefuiesc. Nu ți dau. Sunt hoți, te jefuiesc. Dă banii acum urmări. Slash P-A-Y Penguin 940. Enter. Ai primit? Se scrie așa. Ai puțin. Uite, eu ți-am arătat cum se scrie. Bine, nu trebuie să scrii 0, dar în fine. Așa se scrie. Bă, copii, scrie cum am scris eu, dar fără punct. Fără 0. Ok, că nu vreau să-ți dau banii. Dă-mi măcar 100. Bă, bună. Deci te fuiesc, ai înțeles? Fur toate itemele și toată valoarea. Bă, la mine nu se înjură în videouri. Ce? Nu se înjură la mine în videouri. Nu te-am înjurat. Da. Am zis că te jefuiesc. N-are cine să te apere. Sunt pinguin rău. Ha, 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 ha. Te-am făcut troll. Ha, ha, ha. Să văd dacă e ceva aici. Nu, din păcate. Stai că cred toate. Alex! Da, mă. Bă, dă-mi înapoi. Ia mea. Oameni buni, aici încheiem și noi episodul, că ce am înjurat în videoul meu. N-am înjurat! Am glumit că închei. Am glumit, oameni buni, nu încheiem. Deci Chiar era am să înjurat? fac astăzi. Ce era să fac în episodul ăsta? Bine, în afară să pun finesuri să... Da, chiar am înjurat? Da. Ce-am zis atunci? Nu zic cuvânt. Cuvinte. N-am înjurat atunci. Uite, și ce era să faci? Uite aici. Ia-ți astea și laudă-te cu ele. Păi, ți-am dat? Ia-le. Nu că am lag. Înceapă-te cu ele. Oh, mersi. Le arunc în voi, bă. Cui pas? Dă-mi-le mie! De ce se pun chestiile astea? O, ăla se Să mergem ăsta. ce nu mi-a puse? De ce nu mi-a puse? Vreau să văd. Vreau să facem o platformă nouă. Du-te și fă-o.
Dar n-am cablu și-mi trebuie și mâncare și internet. Am cabel în ce stai? Nu știu dacă ai văzut sau ești chiar, dar în fine. Bun, da, Nu, Ciprian. tu ai luat ironul prăjit? Bun, hai. Știu. Bun. Da, pe aici va fi platforma. V-am zis, oameni buni, în episodul ăsta vreau să fac o platformă super etajată. Mai este lag pe server. Platforma sau ce vrei. Este lag pe server. Poate e de la filmare, nu știu. Bun, Cum îi zici? Cum zici tu? nu știu. Sper să nu. Cât ai filmat? Imediat mă uit. Gata, închei filmarea? Nu. 11 minute. Ca încheie... Bun, vreau să fac ceva special pentru încheierea filmării. Bun, aici o să continuăm noi în episoadele următoare. Gata, te închizi? Imediat. De ce? Am la... Nu trebuie să-l închizi acum. Vreau să fac începutul spre platformă în episodul ăsta. Măcar. Mă, imediat o închid. Nu, stai puțin, deschide-te mai repede. Bun, hai. Nimic. Stai, unde ești? Alex, vină la Ai un platforma ta. pickaxe. Vină la platformă. Ai un pickaxe. Vină la platformă. Ai un Uite, pickaxe. dacă am pickaxe. Nu ai un Alex, vină la pickaxe. platformă. Aici mi s-a dus viața, Alex. Allah Akbar! Stai. Allah Akbar! Oameni buni, aici încheiem și noi episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share, subscribe. Eu am fost Alex alături de Ciprian. Și ne vedem data viitoare. Și Ciprian Pa! înainte să sinicis în voi. Pa! Stai un pic, înainte să încheiem filmarea, să spun oamenilor să dea like pentru Ciprian. Pentru Și mine, pen- 3000 și de pen- like. Și pentru... Alex, like-uri. Și pentru armura lui faină. Dați like la Ciprian și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa!